O rachetă rusească care nu mai poate fi controlată urmează să intre în atmosfera Pământului. Experții spun că acest lucru s-ar putea întâmpla chiar în următoarele 24 de ore, potrivit experților în domeniul spațial. Racheta călătorește cu o viteză de 7,5 km pe secundă și cântărește aproximativ 4 tone fără combustibil. Racheta Angara A5 a fost lansată pe 27 decembrie 2021 din nord-vestul Rusiei într-un test de verificare a unei noi tehnologii, scrie agenția rusă de stat TASS. De obicei, deșeurile spațiale ard atunci când intră în contact cu atmosfera planetei, însă este posibil ca obiectele de dimensiuni mari să provoace pagube dacă aterizează în regiuni locuite. Deși este improbabil să rănească pe cineva, riscul este real și nu poate fi ignorat, a declarat responsabilul agenției spațiale europene. Partea rachetei rusești este considerată a fi mai mică decât resturile chinezești, cântărind aproximativ 4 tone fără combustibil. Aceasta nu trebuie să reintre în atmosfera Pământului în acest fel, a adăugat Krag. Trebuia să ajungă pe orbită și să rămână acolo mii de ani, însă nu a reușit să mai pornească. Putem spune că în următoarele 24 de ore racheta va cădea, dar unde va cădea nimeni nu poate spune, pentru că în următoarele ore va efectua mai multe mișcări de revoluție în jurul globului.